Mamă, cât de tare e chestia asta, bă, suntem în Honduras. Hai de cap. Deci e genial aici. Mergem acum la un strand foarte șmecher, de paradis acolo. Mamă, și aici acum arată fratele meu, băi. Bă, nu, mie nu... Keine Ahnung. Ja. Der ist mein fake best friend. In meinem Geburtstag hat er sich verpisst. Ich habe mich nicht verpisst, Nee, du hast dich verpisst. Nein, ich habe euch Nee, gesagt. jetzt ist egal, Dicker. Nee, ich liebe dich trotzdem. Du bist wie Ich meine liebe dich Schwester. auch. Aber nee, ehrlich gesagt, ich war nicht sauer auf dich. Ich war nicht sauer Aber auf auf dich. wen? Ich war auf Catherine, weil ich habe euch... Bă, deci mergem acum la o insulă super șmecheră. Deci e paradis acolo. Bă, să vă povestesc, bă, frate, m-a stresit ramea seară, dar vă povestesc mai încolo, da. Uitați cu ce mergem, cu o bucată de lemn. Ăștia numesc ei barcă. Lass mal im Schatten. Hola. hold the stick all the time and stuff. Yeah. And this one you can stand it? Huh? You can stand it? Yeah, I have it here on my bag. It has like a stand. You can put it like on the ground and stuff, and then you can fit 670. Yeah. Hey, we are already there. Welcome to the paradise. Ja, ist so. Bă, aseară am avut niște drame să-mi bag piciorul. Stați așa să vă povestesc. Că eu sunt cu ghicul meu. De fapt, stați așa că mă așez, da, bă, e genial. Vă povestesc după, bă, e genial aici. Hai de cât, bă,
să bag piciorul. Am ajuns în rai. What the fuck? Eu nici nu realizez în primul rând pe unde sunt. Mamă, cum e pe aici. Deci e bombă. Ja, das ist so krank hier, Alter. Doamne, ferește. Ich will hier bleiben. Hoffentlich gibt es hier kostenloses WLAN. Bestimmt, bestimmt. Bă. Gracias. What the fuck, Alter. Ey, wir müssen hier viele Bilder machen. Ja, müssen wir. Willst du die Karte? Warte. Nu, deci, bă, deci aici e genial, e genial. Suntem în Honduras, la West Bay Beach, sau de, cum se numește, Brawley's Cay. Acolo, habar n-am cum se numește. E o excursie de la Cru, care a organizat cei de pe vapor pentru noi ăștia de la Cru. Și am plătit $20 sau de euro ca să putem să venim aici. Și aici primim, deci ne-am dus cu barca, avem transport de la vapor până aici, care a durat cam o oră să ajungem. Și ea e tattoo artist, cu ea lucrez. Și în banii ăștia avem o masă, 3 băuturi incluse. Putem să mai mergem să facem sport sau chestii de astea pe aici prin apă. Wollen wir uns das mal einen Platz reservieren? Ja, und dann gehen wir eine Runde laufen, so. Ja, sehr gerne. Mit einem Drink. Ei, lass mal. Ja. Și o să stăm aici, am plecat pe la 11, o să ne întoarcem pe la 4-5. Ia, pe la 4-5 înapoi pe vapor. Deci e genial aici. E fai de cap. Finden wir noch was? Hier? Ja, mir ist egal, ich chill sowieso nicht. Wir können an der Bar chillen, so, ne? Ich will erstmal eine Runde laufen, so, damit ich guck, was es hier so gibt. Oder das machen wir später. Hast du Durst? Ich habe erstmal Durst, ja. Wir Durst. trinken Durst. Durst. Wie in Baden-Württemberg. Ich rede manchmal so Kannst du ruhig. Hast alles Durst? weich. Sag auch mal. Meine Freunde so reden so. Und Ja, ja. Völlig in Ordnung. Like our stomachs aren't gonna go all whack as mergem să ne cumpărăm ceva de băut. Wir haben doch 3 kostenlose Getränke, oder? Für alles, das ist nichts. Das ist gar nichts. Wirklich nicht. Mamă, cât de fain e aici, bă, băiatule, bă. E paradis aici, să-mi bag cu piciorul. Și mă bag mai încolo în apă. Wow, deci e cald rău de tot, nu știu câte grade, sunt 30 de grade, habar n-am. Dar chiar puteți să spuneți în comentarii ce vreți să mai postez. Eu acum o să ies în fiecare zi afară, din cauza că după ruta asta de Caraibe o să plecăm în altă zonă, nu o să mai stăm aici, e singura rută care o facem aici. De când am ajuns o să fiu cam 3-4 o lună în Caraibe și după plecăm altundeva, dar nu vă zic după unde, când terminăm toate rutele.
Și asta e chestia, că filmez în fiecare zi, deci n-am timp să mă țin cu editatul, dar eu filmez în fiecare zi câte un videoclip, că în fiecare zi suntem într-un loc nou și n-am timp să le editez. Sunt atât de multe videoclipuri. Uite, ea e prietena mea care face stres. Dicrita! Lass mal ein bisschen Wassersport machen. Gemeinsam. Ah! Sehr schön. Kannst du kurz filmen so? Wisch? Ja, klar, gerne. Ja, wie ich Wassersport mache. Uiuiui. Dein Flipflop auch? Also, mach die weg und dann geh ins Wasser rein. Nee, jetzt nicht. Ich will jetzt was trinken, Baby. Da, Da, erzähl. Erzähl auf Was soll ich erzählen? Wie heißt das? Soll ich über gestern erzählen? Nein, bitte nicht. Nein. Ich will das vergessen. Willst du das? Oh, ist so unangenehm. Ist okay, passiert. Ich bin sehr enttäuscht von ihm. Geh weg, Alter. Ich liebe dich wie meine Schwester, Alter, und du bist enttäuscht von mir. Sag, Ich mache lieb alles dich für zurück. dich. Alles. Oh, my sugar daddy. Alles. My sugar bro. Bro. Das ist echt schön. Wir müssen Fotos und Videos zusammen machen. Ja, machen wir. Das finde ich eine gute Idee, dass Ja? du das immer findest. Ja, natürlich, Alter. Weil am Ende, wenn du nach 6 Monaten nach Deutschland gehst, dann hast du Videos Ja, für wirklich. das ganze Leben. Die bleiben für immer Ja, ja, auf und YouTube. Und dann vergessen Da kann man Bilder machen. Ja, aber jetzt lass mal was trinken wir gehen. haben was. Ja. Die Krita. Scheiße. Das sieht scheiße aus. Nein, eigentlich nicht. Scheiße. Ja, du siehst so gut aus. Schön, schön, ne? Sollen wir ein bisschen spazieren gehen? Nee, ich will chillen. Langweilig. Yeah. Bun, deci... Bă, sunt obosit acum că am stat pe aici în soare toată ziua și m-am ars ca lumea, sunt roșu ca un rac. Dar, bă, e atât de faină insula asta unde suntem acum. Suntem aici în hamac. Uitați-vă și voi cum arată, bă. Chiar e super șmecher. Sincer, dacă ar fi să fiu privat, să vin privat aici, n-aș veni. E prea departe și sunt prea mulți bani. Ăștia plătesc 1000 de euro să ajungă aici. Și noi suntem aici pe gratis. Este gratis că lucrăm. Dar totuși e atât de fain că putem să ieșim afară și că putem să, când avem timp liber, să fim să fim în concediu, gen. Da, nu știu, nu am cuvinte cum să mai spun. Eu cum v-am spus, nici nu realizez unde sunt acum. Din cauza că te ia totul pe nepregătit. Nu ai timp să gândești. Gen, azi m-am trezit la 8, jumate, 9. M-am pregătit rapid și după am ieșit afară să venim aici. Că am avut la 11 trebuia să ne întâlnim acolo, să venim aici. Și acum e ora 2, 3 ceas, nu mai știu cât. Alex, Ja. wir müssen Video drehen. Es gibt da hinten Tiger. Wirklich? Wo? Wirklich? Ja, ich habe ein Video gesehen. Ci că sunt tigri aici pe insulă, ia să mergem să filmăm, să ne ducem acolo, că nu știam. Wirklich? Tiger? Ja, Tiger. Oh! Da hinten, hinten. Wirklich? Du willst mich meinen Platz klauen. Oder? Das ist so schlimm wie ich. Nein, Alex, ich schwör's dir. Es gibt... Martin, sag ihm bitte, das stimmt.
er hat mir ein Video gezeigt. Ia, ok, las ghen. Hai să mergem acolo cu stigrici, să îmi bat piciorul ce nu e pe aici. Mergem să vedem tigri, tigri. Tigri, Tigra. Was gibt's hier? Ai, au, au. Ey, was machst du? Poate crede ăștia altceva. Hast du keine tunesische Latschen? Hab ich, aber ich hab die da gelassen. Komm, gib mal deinen Puff. Ah! Wo sind mein Tiger? Brauchst du einen Tiger? Are nevoie de un tigru, așa ca mine. Du brauchst einen Tiger, so wie ich. Auf Kabine? Ja, ja. In Kabine. Kabine. Oh, oh mein Gott. Ich mag es nicht, wenn es meine Füße kissen. Weißt du so? Wo sind die Tigers? Tiger, I'm coming. Bei uns im Wasser. Ich weiß nicht. Tiger, I'm coming. Heute Abend besorge ich dir einen Tiger auf deine Kabine. Ja. Du musst bei mir bestellen. Bei dir bestellen? Ja. Okay. Ich will den Tiger. Dann schicke ich dir einen Tiger. Wie soll er sein? Blond? Blond? Wie Schwanz? Am zis că îi comand un tigru la ea la cabină. Tiger? Tiger! Kuțu! Sind die? Vielleicht ist er im Wasser. Da! Wo? Aici că unde sunt? Müssen wir uns. Bă, suntem în căutare de tigri. Oh my god! Really tiger! Oha, altă! Fuck! Bă, da mă, chiar sunt, bă, ăștia nu fac mișto de mine, bă. Ich dachte, das ist nur Spaß, Alter. Hey, du hast gedacht, dass ich deinen Platz wegnehmen wollte. Ja. Ei, sta să vă arăt tigri. Bă, ăștia sunt sănătoși la cam au tigri. Ia, ich komm rein. Bă, ăștia sunt sănătoși, bă, ăștia au tigri aici pe insulă. Krokodile, ne? A? Fuck, ohne Schlappen. Da, mă, ia uite-l. Bă, ești nebun, bă! Sunt tigri! Die sind echt? What the fuck? Ia uitați-l pe ăla. Ey, wir können da reingehen, warte. Komm, magst du Action oder hast du Schiss? Was? Komm da, komm weg. Ia stați așa să mergem. Oder hast du Angst, dass ich dich aufhalten? A, bă, stați așa că mergem aici. Komm, Bă, sper să nu pic în apă. Alter, Alter. Oh mein Gott, oh mein Gott. Egal, ich mache. Bă, ești nebun, bă. Ah! Era să pic. Cred că m-a lovit un pic. Da. Stați așa să vă arăt. Am lovit! Da! Ey, Alter, Dickra, ich habe mich verletzt, Alter. Echt? Es kommt viel Blut jetzt, ich schwör's dir. Ja, in diese Stein. Aua! Ich könnte. Aber egal, ich bin ein Warrior. Ja, komm. Bă, sper să nu... Mă, nu mai pot să merg. Aua, hast du dich wirklich verletzt? Pass auf. Wow! Aua! Dar ce nu facem noi pentru tigri? Ia, guck mal. Du kannst deine Kamera reinstecken, ne? Ma, es tut echt weh, Aua, Alter. aua, du hast ja dich wirklich verletzt. Ja, es tut echt weh, Alter, ich schwör. Wir machen das gleich, okay? Warte. Hast du was dabei? Ja, alles. Was du brauchst. Was hast du dabei? Ey, Alter, komm, ich sterbe hier. Oh mein Gott, wir fahren zurück und wir sind hier.
Bă, frate, am vrut să merg să văd tigrii. Mamă, frate, și am alunecat și am... Deja sunt amețit acum. Am dat într-o piatră din aia și m-am tăiat, vai de capul meu. Deci am pierdut, v-am arătat, am pierdut o grămadă de sânge. Mamă, și ce leșin mă lua acum, vai de capul meu, că stau aici jos. M-a legat asta cu o chestie aici. Blutet nicht mehr, oder? Nee. Noroc că m-am ținut așa să nu mai curgă sânge, dar am sângerat, vai de mine, e numai sânge pe acolo. Pua. Ich habe das Ding, diese Erste Hilfe heißt das auf Deutsch? Ja, Gelernt, deswegen bin ich. cred că acum trebuie să merg la spital, să mă lege ăștia, să mă panseze sau să-mi dea ceva. Muss ich jetzt ins Ja, Krankenhaus? weil es war kein Stein, das sind Metallstücke. Ja, aber ich wurde geimpft. Ja, aber als ich trotzdem, klein die war. müssen das gucken und sauber machen, falls diese Ja. schwarzen Dinge da rein. Vielleicht, wenn das tief ist, dann machen die 2 Dinge rein. Aber dann darfst du keine Schuhe anziehen, ne? Cred că o să doară. Nee, ist mir scheißegal, ich gehe auf die Arbeit. Schlappert. Wie Malte. Ja, ruf Malte und sag, bring mir bitte deinen Schlappert. Wir Da. haben Gel, wir machen das gleich. Willst du Okay, eine rauchen, wenn du- damit du klarkommen kannst? Nein. Puh. Oh, sorry, na, ich wollte nur die Tiger zeigen. Ja, alles gut. Puh, mamă, ce mă ustură acum. Mit mir passiert nur Scheiße. Nur wegen dir, Alter, du und dein fucking Tiger, ich schwör's dir. Ja. Aber das blutet nicht mehr, oder? Nee, wenn das so Das ist tunesische Heilung. chinesische Heilung. Arisa! Trebuia să fac eu vreo prostie pe aici, că nu se putea să nu fac eu vreo prostie, să-mi bag piciorul. Dar uite, am ceva să-mi... Bă, ce mă lua o amețeală când văzui sângele alea acolo, vai de capul meu, bă, frate, bă! Bă, ce mă ustură acum! Ah! Fua! Numai prostii fac, bă, numai Also prostii. dein Blut war richtig